Bună ziua din nou, dragi prieteni, dragi iubitori ai poeziei. Mă bucur din nou să ne revedem, sper sănătoși cu toții. Și în curând, din nou liberi să facem tot ce ne dorim. Este ziua internațională a dorului. Și din acest motiv, astăzi, 13 mai 2020, din propria noastră izolare, de acasă, vreau să vă transmit gânduri bune. La mulți ani, sănătoși, frumoși, fericiți și binecuvântați de Ziua Internațională a Dorului. Și din acest motiv, vreau să vă citesc un poem care se numește La un dor distanță. Poezie scrisă pentru soțul meu, Tibi, dar pe care vreau să vă împărtășesc. Este din volumul Lumină de Stea, din care v-am mai citit, de care sunt foarte bucuroasă, în care am pus foarte mult suflet. Și capitolul din care vă voi citi, din acest volum Lumină de Stea, se numește Lumină de Suflet. Și prima poezie din acest capitol 2, dedicată dragilor mei Alexandra și Tibi. La un dor distanță. La un dor distanță de sufletul meu ești tu. Îmi aștern drum și gând și cuvânt regăsirii. La un dor distanță de tine, timpul mă privește în ochi cu fiecare clipă. Îi spun și lui, la un dor distanță de sufletul meu ești tu. Și acum vreau să vă citesc dintr-un volum la care țin foarte mult, de asemenea, cred că fiecare scriitor ține foarte mult la volumele lui. Este vorba de un cer de cuvinte pe care vi-l dăruiesc din tot sufletul. A apărut la editura Marineasa și este un volum multilingv. Dar eu voi citi doar versiunile în limba română. Sensul. Am învățat să trecem prin timp în tăcere, cu ani povară, cu întrebări nepuse, purtând în ochi toate mările, într-o singură lacrimă scursă. Dar pe un drum neînceput, uitat în memoria unui destin, privirile se vor întoarce și vor găsi sensul. Lumina. Din albul străzii, prin ninsoarea de gânduri, dintr-un ochi de fereastră, într-un ochi de cuvânt, s-a deschis, din afară înăuntru, lumina. Naștere. Poți să te naști înaintea nașterii tale, prin ideea de tine a părinților. Poți să gândești înaintea gândirii tale, prin puterea de inteligență a materiei. Dar nu poți privi înaintea privirii în tine, prin ochiul străin al cuvântului. Profund este și titlul celui de-al doilea volum al meu de poezii. Cât zbor îngenunchează în păsări pentru aripi ce nu pot zbura de prea multă liniște
și prea mult cer, cât înalt coboară în munte pentru stânci ce nu pot rodi de prea grea măreție, câtă lumină se topește pe buze pentru nașterea unui singur cuvânt spre iubire. Stare de spirit. Să depinzi de un da, de o stare de spirit străinăție. Îți sprijin gândurile pe clipa ce va veni pentru tine sau nu. Și pleci din numele tău și numele tău rămâne închis în dosare. În câte feluri ți-e dat să trăiești? Ți se dă să alegi, dar nu ți se dă să știi care drum dintre bine și rău ți-e destin. Întru tine, profund, sentimentul de tine, venirea ta aici, în sufletul meu, e o binecuvântare a faptului că existi, că exist întru tine. Un semn. Aștepți un semn de viață ori de moarte, de iubire ori de nepăsare, de aducere aminte ori de uitare. Aștepți în tăcere un semn și răspunsul tăcerii te cuprinde și doare și însăși tăcerea așteaptă un semn de tine ori de fiecare. Conștiința de a fi. Conștiința de a fi în ființă. Conștiința de a deveni neființă. Conștiința întregului. Conștiința rotundă. Conștiința ascunsă, mută și surdă. Conștiința de timp, de rău și de bine. Conștiința de noi, de tine, de mine. În câte feluri ți-e dat să trăiești? Eterna conștiință de a fi. În câte feluri se poate rosti eterna conștiință de a fi. Și stelele. Stelele mor de singurătate, ca oamenii, de prea multă lumină neluminată, de prea multă umbră necălcată. Stelele mor pesărite, ca oamenii. Din când în când, câte una, câte unul, mai cad. Curcubeu, sfântă lumină topită în curcubeu, în ochii cerului senin de după ploaie, mi se rostesc cărările în destin, în ochi răsare o ultimă văpaie. Nerostire. Să iubim clipele ce vin înspre noi din iubire, să iertăm clipele ce se duc dinspre noi, spre povara tăcerii eterne, în nerostire. Să fiu. Poezia pe care o dedic vouă tuturor, prieteni dragi și iubitori ai poeziei. Să fiu. Atât de mult aș vrea să vă fiu o mare de lumină într-un strop de cuvânt și o mare de suflet într-un strop de lumină. Atât de mult aș vrea să vă fiu o mare de suflet într-un strop de cuvânt și un strop de cuvânt într-o mare de suflet.
ne întoarcem. Ne întoarcem spre noi când ne pierdem în timp. În lăuntrul clepsidrei plânsul e veșnic. Ne întoarcem spre doi în fie ce anotimp. În lăuntrul iubirii cu suflet statornic. Ne întoarcem mereu, tu și eu. Artă. Simple comori, în cuvânt, în culoare, în sunet, în priviri de ruire, în suflet cărări, în spirit nemurire. Pentru drum. Ne pregătim sufletul pentru drum și venim în lume, ne naștem în trup. Ne pregătim sufletul pentru drumul vieții, prin spațiu și timp, spre iubiri pământești. Ne pregătim trupul pentru drumul sufletului, printre stele, în univers, dincolo de spațiu și timp, spre necuprins, spre infinita iubire. Clipa lumină. Sunt mii de ani lumină întreg universul. Eu, doar o clipă, lumină. Timp. Dacă pot să renasc din clipă, mă voi numi timp. Clipa. Iubesc clipa ce-a fost, clipă amintire. Detest clipa ce-a fost fără rost, clipa amăgire. Mă bucur de clipa ce acum este, clipa poveste. Câte clipe vor mai fi? Bucurie. Cine să știe? Câte clipe vor mai fi poveste, amintire? Clipa destin? Clipa iubire? Am adunat. E atâta timp în tot ce am adunat, în gânduri, în suflet, în cuvinte, rostite sau nu, rostuite în secunde. E atâta cer în tot ce am înălțat, din gânduri, din suflet, din cuvinte, scrise sau nu, înscrise în destine. Mărturie. Ne așternem pe hârtie suflet și gând. Pentru suflet și gând, mărturie. Ardere, lumină. Lumânarea care arde sunt eu, tu, sfeșnicul meu de argint. Doar tu îmi simți arderea, lumină, cu fiecare lacrimă. Ceară ce curge spre tine, doar tu. Dragostea. Mai presus de toate e dragostea ce-ți port, singura în stare să se măsoare cu munții, să cuprindă tot cerul, să devină lumină. Miezul clipei. Închis într-o viață, precum miezul în nucă, dulce amar de trăit să înveți. Miezul clipei să fii, până când adevărata lumină îți deschide seninul. Și cu asta am încheiat acest mic volum, un cer de cuvinte, pe care vi-l dăruiesc din tot sufletul. Și vă mulțumesc și îmi doresc să ne revedem cu bine. La revedere, dragi prieteni, la revedere, dragi iubitori ai poeziei, ai literaturii. Pe curând!